Bună ziua și salutări! Astăzi vom juca chiar aeroport. Acest joc. Dacă să vă placă, o să jucăm noi. Știți voi, jocul ăsta e să învățați. Oh, nu vrem bani. Oh. Deci nu fac nimic rău. Ce faci acolo? Nebun. Nebun. Cât de urât face? Oh? Cât de urât? Pare fi speriată. Stai. Cât de urât face, Brian? Alex Brian, cât de urât face? Lopez. Și Alex Lopez. Hai, apasă pe U și apasă pe X. Apasă pe X. Apasă pe X odată. Bă, e că nu așa mic. În fine, scuzați că vă arăt. Așteptați că a fost reclamă. Sper să vă placă jocul acesta. Go! Object. Aterge! Așa o venit. Brian. Deci, cum mă cunoașteți? Brian. Brian! Deci, dacă vă cunosc, vă promit că vă vizitez încă o dată. Asta excelent. V-am promis. Jocul ăsta e în română. Ziua asta. Jocul ăsta nu înțelege. Deci vom juca cel mai fain. Da, să vedem. Credeți-mă, doar pentru voi vă fac filmarea. Doar pentru voi care vreți să vă uitați. Deci ăsta este arestat. Arestat. Că canalul meu de YouTube este pe bunica mea. Și acum Deci, nu credeți că să jucăm excelent în acest joc? De-abia aștept să văd până la sfârșit cum voi face. Sper să fie grozav cum credeți și voi. Așa-i? Da, bun. Deci o să vă placă, sper. Sper să vă placă. Deci... Falsul robot. Stai să închid televizorul. Foarte bine. Acum joc. Da, să vedem. E libero. Bravo. E liber. Bun. Ai închis tu televizorul? Da. Ce are.
Astea au fost toate. Bun, și cam o să vă placă aici. Sper să vă placă cum mă joc eu. Aeroport. Joc superb. Și uitați ce avem. Dar stați că ăsta nu e aeroport. V-am zis eu că nu e aeroport. Deci o să jucăm super pe jocul nostru, cum îl jucăm chiar acum. Și o să vă placă. Sper să primesc cam multe like. Vă rog să vă fiu alături la voi. Fără spray. Excelent. Mersi. Deci o să vă placă serios. Serios spun că să vă placă. Are ceva spray? Ups. Degeaba pau. Că n-am făcut corect. Uitați câți bani avem. Ce balaram. Op, e reclamă. E reclamă, mă scuzați. Este reclamă la cardul lui tata meu. Atâția bani are pe la trading tata meu. E foarte bogat tata meu. Uitați câți bani primește. Cam atâția bani. Nu vă vine să credeți câți bani are. Deci, nu despre bani vorbeam. Noi vorbeam despre joc, da? Da, fix așa este. Da, nu am vorbit despre bani. Spuneți corect și voi. Despre joc vorbeam, nu? Au! M-am țepat de la tapet. Stați că ecranul este negru. Să vedem de ce.
Mă, dar ecranul ăsta nu merge. Deci sper să vă placă cum am jucat eu în acest joc. Chiar mă joc grozav. Cum v-am spus în primul joc de astăzi, eu sunt legenda jocurilor. Nu? Da, așa e. Sunt legenda jocurilor. Dar problema aici este care-i baiul cu ecranul nostru. Bine, punem pe pauză. Deci am revenit. Sper să vă placă cum jucăm. Bă, dar ce cu ecranul ăsta? Acum? Unde pot să stau și eu? Ca să... Deci ce cu ecranul ăsta? Pot să spun. Ce e? Ce bai ai? Dar nu merge ecranul. Dar cum să nu meargă? Păi ia! No, stai, Stați că nu vă faci dau prostii. restart. Asta vreau Dar să nu zic. putem da restart. Că ni se oprește filmarea. Deci ieșim din joc și intrăm înapoi. Să vedem dacă se restartează jocul. Nu, să Da, s-a restartat. acolo și Iarăși s-a făcut negru. Deci, stați că facem în altfel. Și eu în mod de arest asta. Ștergem asta, jocul în bară și intrăm din nou în el. Să vă placă, da? Da, să vă placă. Bă, dar care-i baiul cu ecranul că nu merge? Ba, merge, uitați. Ladino. Lading. Loading. Am greșit eu. Să nu se dea înapoi la capăt. Ai grijă, bunii. O să vă placă, da? S-a dat înapoi la capăt. Lasă că jucăm noi. Arestat. Cum s-a pus. Așa e că este amuzant cum s-a pus. Bad. Nu-i corect. Asta înseamnă bad. Deci, credeți-mă, nu cred că o luat cu el în avion topor. Nu cred că jocul... Că omul ăsta a luat... Oh-oh! Arestat-o. Veverița.
Așa e că este amuzant, cum să poți, da, este amuzant. Vom juca foarte bine. La bagaj mai facem încă o dată bine. O să mai facem o dată de aia. Bine că mi-am retarsat jocul meu. 6, 5, 4, 3, 2, 1 și X. Bravo! Stați că mai facem o dată. Dar sper să nu rămână din nou. Wow, cu cățelul. Te-ai înhămat la o astfel de lucrare? Da? Asta înseamnă niște ani de zile, ești conștient? Să auzim, Cornelia, te rog. Sebastian, mi-ai plăcut foarte mult. Naturalețea cu care ai cântat, ai fost foarte firesc. Mi-a plăcut ce ai ales să cânti. Te-a pus în valoare. Te felicit. Mulțumim, Bogdan, te rog. Nici nu-ți imaginezi cât de tare mă bucur să aud un om din Câmpia Transilvaniei cântând ca un om normal. Pentru mine este extraordinar, adică chiar la un moment dat mă înspăimântă Câmpia Transilvaniei că găsesc atât de rar oameni normali, cântând așa ca niște oameni normali. Mie mi-e clar, spre deosebire de alți concurenți pe care i-am văzut, că tu vrei să mergi pe linia asta. Pentru tine contează mai puțin că faci HTML și în timpul liber mai faci o arhivă digitală de folclor. Eu de oameni ca tine vreau să dau mai des când dau Deci, nu a fost corect, așa e. mai degrabă aș vrea să oameni ca tine decât în special altă despre care aș vrea să vorbesc mai puțin. Te felicit, dragă. Mulțumim, Niculina. E online, zice, nu? Taci. Să-mi descrii ce ai pe cap. Am o pălărie de picior, un struț cu verniță însurat, încă nu-ți va de nimeni. Deci, jocul nostru este extraordinar. Ce ziceți? Da? Foarte frumos. Îți mulțumesc din suflet. Minunat. Deci să înțeleg că prin pălăria aceasta te Aștept. diferențiezi de cei care sunt căsătoriți. Da. Mulțumesc. Mulțumim. Elize Stan, vă rog. De foarte multe ori există persoane care spun norocul tău că te-ai născut mai târziu. Că, uite, ai la dispoziție Da, oi, ce bine că ați răspuns din prima. Deci chiar am așteptat. ca să poți să te dezvolți și Este extraordinar. Amândouă jocuri sunt extraordinare, care le-am postat eu astăzi, zic că în ziua asta. fiecare epocă a avut norocul ei. Și epoca lui Bela Bartok. Pentru că la vremea aceea era o muncă de pionierat Da. adevărat și Bun. foarte grea de asemenea. Mulțumesc! Cam like-urile mele sunt la maxim. Despre ce să Ei, povestim, am fost bun. să cântați voi, interpreții și ca atare fiecare epocă este frumoasă, cu certitudine. Să mai facem cu câinele. Interpretarea pe care ai dat-o cântecului tău, te-ai gândit. Sper să mai facem cu câinele. Cu interpretarea ta, că ai Opa. diferențiat cele două planuri. Te felicit. Bravo. Mulțumim. Grigore Leșe, vă rog. Următorul. Cadența aceasta pătreaptă așa să se întâlnește în Transilvania, Mureș, și în Maramureș întâlnim cadența pătreaptă așa și atunci ești acoperit. Adică cântecul Bec. este foarte bine ales. Ai cântat singur, foarte frumos. Ai avut demnitate. Asta e foarte Deci din nou important facem pentru aici. om să aibă demnitate, domnule. Felicitări! Mulțumim. Vă spun încă o dată, tremură și acum. Deci n-a trecut. N-a trecut. Bă, păcat, exact, e o evoluție. Mulțumim foarte mult, ne revedem puțin mai târziu. Da. Continuăm prima întâlnire de la vedeta populară din acest sezon cu o olteancă de 16 ani, care vrea să îmbine folclorul cu peticina. Deci Aflăm mai cred multe că este despre liber. Amelia Olteanu. Mă numesc Olteanu Amelia Corina Maria, am
Deci cred că o să vă placă, da, știu că eu că o să vă placă. Cu bunica la țară și poate și Am trecut un pic din gură, muzica cred că este cum un dar spune de la Dumnezeu și colega mea săracă. o parte din viața mea, fără care mi-ar fi foarte greu să trăiesc. Foaie verde, crețești, măicuță frumos ești înalt și țările, cum te-ai potrivit unite, ai ochii negri ca ura, frumosești cu fața-și mă trezesc din somn. Vreți să instalăm la acest joc? Da, deci stă să aud răspunsul. Deci, cum spuneți, de 3 ori, da, de-abia așteptați. Avem aici o prințesă, ca o păpușă ești. Bine ai venit! Bună seara și bine v-am găsit. Bună seara și bine ai venit! Bunica se uită la televizor? Da, mă urmărește. Ce ți-a spus înainte de a veni la noi? În primul rând a fost la biserică și s-a rugat pentru mine și mi-a urat mult succes și Da! a spus că Wow! va fi alături de mine mereu. Am înțeles. Bun, doamna Elize, vă rog. Foarte frumos. Sigur. Deci a spus toată lumea cel mai mare, da. O bună dispoziție și este bine să fie așa. Eu am apreciat la tine faptul că se vede. Tu cânti cu bucurie. Te felicit și îți doresc mult succes. Da, sunteți foarte amabili cu mine. Da, a fost frumos. De urâtă nu e. Chiar foarte amabili. Așa, Hoi, ce să zic? ce polițist. Sunteți chiar foarte amabili. Impresiunile pe care le faci, mai mult decât ar trebui, cred eu, pe notele de final, pe notele pe structura muzicală lungă, da? Păstrează curățenia liniei melodice și lasă tehnica asta vocală care uneori strică. Și să-mi spui, tu ai 16 ani, nu trebuie neapărat să poți marama. Marama o poți după ce te măriți. Dar marama pe cap, așa se pune. Ai întrebat-o vreodată pe mămăița? Nu am întrebat-o. Marama în niciun caz nu se pune în vârful Deci capului este în liber. alege. Îmi promiți că vorbești cu mămăița și îți arată niște poze vechi cum se purta marama la Olt? Da. Da? Da? Îți mulțumesc. Bravo. Mulțumim, Oi. Cornelia, te rog. Eu cred că Niculina ți-a dat un sfat foarte bun vis-a-vis de a adăuga mult mai mult decât e cazul. Este ca și cum ai îmbrăca o rochie foarte simplă și poți să fii foarte elegantă, sau ai lua o rochie pe care pui și pene, și pietre, și tot ce găsești prin așa și n-ai mai făcut nimic. Bine a făcut. Nu fă să pui pietre pe roche. Să pun pietre pe roche? Da. Să bolovan de la roche? Diamante. Arestat. Ești minunată. Vă mulțumesc frumos. Mulțumim, Bogdan, te rog. Marea problemă când ești în clasa 9 și cânti asta este că nu mă convingi. Păcate grele, nu păcate rele, pentru că păcate bune eu n-am auzit decât ca metaforă,
dar nu mi te pot imagina blestemând un băiat. Nu mi te pot. Cu atât mai Este în siguranță. Plându-te noaptea de somn plângând. Doamne Dumnezeule, ai plâns vreodată noaptea în somn în spasme după un bărbat? Nu. Iată, ăsta este motivul pentru care nu-ți șade bine. Mulțumesc. Mulțumesc și eu frumos. Mulțumim, ne vedem mai târziu. Succes! Succes! Mulțumesc sponsorului nostru, Banca Centrală Cooperatistă, Credicop și băncilor. Oi, oi, oi. Nici să nu l-am. Deci, vom juca foarte bine și chiar că dacă sunteți atât de amabili cu mine, vom face mai multe fără animale. Continuare. Ui. O venit poliția, corect. Am făcut. Că am văzut o testoasă. Sunt politicos. Dar cu o doamnă că a luat testoasa cu ea, nu a fost corect. Oh, și din nou. Stați că detectează. Opla, am pierdut. Yeah. Foarte bine, am știut eu. Nivelul următor. Deci am fost foarte bun la joc. Mă credeți? Deci un un D mai mare și A mai mic. Oi, sunteți foarte amabili. Deci nu vine să cred. Pardon, scuzați-mă. Este... Deci, este bun. Continuare. Nu sunt. Am sfărăit? Sau că tare târziu m-am culcat azi noapte la 3, după ce am venit de la înviere, după miezul nopții la ora 3 și m-am trezit la 7 pe urmă. Am dormit 4 ore doar. Deci, am să vă aștept data viitoare la canalul meu de YouTube, dar cu Florica Lupșe. Dar încă jucăm. Oh, am făcut rău. Oi.
Ai, bine am făcut. Bravo mie! Wow! Asta înseamnă că am fost foarte amabil cu dumneavoastră. Și cu toți voi care o să vă uitați la canalul meu de YouTube. Oh. Stați. Deci, nu vine să credeți că am dat prima dată pe pușcă. Uitați. Deci, descoperă o lume plină de gust în stil franțuzesc. Încearcă carte quiche la doar 13,99 lei și săpun de Provence la numai 4,99 lei. Delicii și rafinament în stil franțuzesc. Lidl, meriți să Am așteptat cu atâta nerăbdare. hai să vedem. Pe care să o pregătim cum știi. Arestat! Cu Hochland, zâmbete, platouri pline, cu soare și veselie în magice culori. Cașcaval, râsete și flori. Hochland, bucuria gustului. Protejează-ți sănătatea ficatului. Farmaciștii Catena știu cum să te ajute. Luna aceasta Sanohepatic Colesterol Plus 60 de comprimate costă doar 24 de lei și 90 de bani. Prinde ofertele lunii la farmacie. Acesta este cel de alimentar. Știți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Astea două. Paianjerou. Corect. Jocul, deci, nu e în română. Este în engleză și asta. Oh my goodness. Here we go. Oh, I'm Deci, jocul meu e foarte bun, așa-i? Deci, am să vă aștept la canalul meu de YouTube, un fiind la minute 34-22 de secunde. Am să vă aștept data viitoare, că am filmat pe astăzi 2 filmări. Vă aștept data viitoare, mulțumesc, la revedere! Vă vedem data viitoare!